Bună ziua! Numele meu este Sebastian Luca și, după cum deja ați aflat, astăzi vom prezenta primul webinar Finder, care este dedicat cu precădere noului site Finder, care a fost refăcut, renovat, i s-a dat un refresh destul de important, de aceea este nevoie să îl prezentăm pentru a vă familiariza cu noua interfață, cu noile funcționalități pe care el le oferă și astfel să puteți beneficia de ceea ce oferă acest site. Dar înainte să trecem la partea de site, vom enumera foarte pe scurt câteva informații despre ceea ce înseamnă Finder worldwide, Finder în lume. Poate știți, poate nu știți, Finder este o companie de familie, total independentă, atât financiar cât și acționar, și are o autonomie tehnică și de producție. Este o companie cu vânzări anuale de peste 200 milioane de euro și care este compusă din 1300 de angajați, aproximativ. Suntem specialiști în relee și temporizatoare, dar nu numai. Însă acestea sunt principale categorii care ne recomandă pe piața de profil. Totodată suntem cel mai mare producător de relee și solcuri din Europa. Și toată producția noastră, adică 100% integral, este realizată în Europa. Ca și sediul central este lângă Torino, în Almeze, în Italia. Și pe lângă acesta mai există 5 unități de producție, una fiind tot acolo unde este și sediul principal, și mai este o unitate în Safront, tot în Italia. Mai există în Franța, în Spania și una mică chiar și la noi în România. Pe lângă acestea avem 2 centre logistice, una tot așa în Almeze, Italia, și încă un centru în Trebur, în Germania. Ca și filiale, numărăm în total 27 de filiale proprii și un număr aproximativ de 80 de distribuitori exclusivi. Cam astea ar fi principalele informații foarte pe scurt despre ceea ce înseamnă Finder Worldwide. Vom trece mai departe la partea de Finder România, la filiala noastră din România, care a fost înființată în anul 2005. A luat ființă în Cluj-Napoca, acolo a fost primul sediu, dar datorită extinderii și nevoii de spațiu s-a inaugurat un alt sediu mai mare, actual, care este localizat în Turda și s-a finalizat aceste lucrări în 2012. Deci în acest sediu ne aflăm și acum. Ca și filială, noi oferim suport tehnic, dar și comercial și pe lângă acesta și centru logistic pentru țara noastră, România, pentru Serbia, Bulgaria, Republica Moldova și Macedonia. Numărăm aproximativ 36 de angajați, 11 fiind acționând în domeniul comercial și vânzări, suport tehnic, și 25 dintre ei în producție. Avem aproximativ 105 clienți, majoritatea fiind distribuitori, dar și o bună parte de clienți finali. O cifră de afaceri în 2019 de 2.100.000 de euro aproximativ. Și ca și categorii de produse avem 80%, adică majoritatea industrial, și 20% produse rezidențiale. Bineînțeles, sunt mai multe informații pe care le puteți găsi și pe site, cum o să vedeți, despre filiala noastră. Aici am vrut doar așa pe scurt să avem o imagine de ansamblu. Vom trece așadar la prezentarea noului site Finder și vom începe cu partea de homepage, pagina de start, care vi se deschide atunci când se accesează site-ul, care totodată
s-a schimbat foarte mult și de aceea dorim să vă familiarizăm cu ceea ce veți găsi odată ce intrați pe site-ul nostru. Așadar, în partea de sus găsiți o secțiune de explorare Finder, unde momentan este un link pentru site-ul EasyLife, care o să-l vedem mai departe, și aplicațiile Finder, dar aceasta este configurabilă și în timp se va modifica și informațiile care vor apărea acolo. Pe urmă, lângă logo-ul Finder, vedem un meniu principal cu diferite butoane din care putem accesa secțiunile principale ale site-ului, adică produse, soluții, suport, știri, târguri și evenimente și secțiunea despre noi. Urmând ca în partea din dreapta să avem un buton de căutare, un buton de căutare generală în site, un buton de contact, un buton care ne afișează lista cu distribuitori, denumit de unde să cumpăr, și un buton din care putem selecta limba, respectiv țara în care este afișat sau pentru care este varianta site-ului. În partea de jos a acestui meniu principal există un carusel interactiv sau un slider în care sunt afișate diferite informații cu timp limitat, undeva la 5 secunde, iar acest slider se schimbă odată la 5 secunde, apărând informații noi. Mai jos există o parte în care putem explora încă de aici, din prima pagină, principalele categorii de produse. E vorba de categoria de produse industriale și cele rezidențiale. Mai jos am împărțit în mai multe imagini această pagină principală pentru că ea este destul de lungă și altfel nu aveam cum să o vizualizăm. Tot în această pagină, puțin mai jos, există o secțiune despre noi, în care găsiți informații despre companie, informații despre certificările pe care le dețin produsele noastre și informații despre de ce ar trebui să alegi Finder ca și produs. Urmând ca mai jos să găsim un buton de căutare a unui produs anume, în toate categoriile de produs de data aceasta, și o secțiune de știri, unde vor fi afișate de-a lungul timpului toate noutățile care apar în legătură cu produsele și aplicațiile noastre. Mai jos, tot în această pagină, există o secțiune în care putem naviga în diferitele pagini principale ale site-ului, încă de aici, din prima pagină, dedicată downloadării catalogilor, vizualizării evenimentelor, sau putem ajunge direct la tutorialele video, produse de la A la Z și partea de contact. Sunt niște scurtături rapide. Urmând ca apoi să fie partea de contact propriu-zisă, în care avem două butoane de suport online, respectiv contactați-ne. Mai jos există o parte cu legături rapide, din care, din nou, fiecare aceste legături sunt linkuri către pagini ale site-ului, pe care le putem accesa mult mai rapid de aici, fără să căutăm în tot site-ul. În dreapta acestora găsim o secțiune dedicată aplicațiilor pentru smartphone, pe care Finder le promovează, și din această secțiune putem direct să le downloadăm atât pentru Android cât și pentru iOS. Fiecare sub el are link de download direct. Urmând ca apoi, ultima secțiune fiind cea în care găsim linkurile rapide către paginile noastre Finder România de social media, Facebook, LinkedIn, YouTube, Twitter și Instagram. Cam aceasta este în mare homepage-ul, pagina principală a site-ului. Vom merge mai departe și vom aborda prima pagină din meniul principal, adică cea de produse, care, după cum arată și săgeata, se accesează apăsând pe produse. Și odată ce apăsăm, ne se va lista această pagină în care sunt prezentate pe scurt doar titlurile tuturor categoriilor de produse, atât pentru industrial cât și pentru rezidențial. Dar dacă dorim să accesăm aceste categorii fără să intrăm pe această pagină, dacă ținem mouse-ul pe produse, ni se va deschide această secțiune de drop-down,
un scurt meniu din care iarăși putem naviga direct fără să ajungem să intrăm pe pagina aceasta. Deci există două posibilități de a ajunge în același loc din acest meniu de produse. Odată ce am ajuns pe o pagină de produs, aceasta este înfățișarea sau modul în care va arăta de acum pagina produsului. În dreapta este seria și cu descrierea ei. În stânga există poze cu produsul. După aceea funcții și caracteristici care, dacă dăm pe plus, se extind și le putem vizualiza, aplicații destinate acestor produse, dar și un meniu aici de configurați produsul în care putem să selectăm opțiunile produsului și astfel să ajungem la o variantă de cod final de comandă a produsului. După aceea, mai jos, în taburile acestea mari care sunt aici, în listă de produse vedem toate tipurile de produse din această serie, 32, în cazul acesta 21. După aceea avem tabul de documentație, care am făcut aici o mică imagine, se deschide în felul acesta și avem acces la partea de fișă tehnică, declarații de conformitate, manuale de instrucțiuni, broșuri și așa mai departe, pe care le putem descărca în limba engleză sau română, selectând fișierul dorit în format PDF. Mai departe avem tabul de certificări sau aprobări, în care ni se deschid certificările pentru produsul sau seria selectată. Dacă dăm click pe oricare din ele, ni se va deschide direct certificatul și îl putem vizualiza sau downloada. Mai departe trecem la partea de soluții, butonul de soluții, al doilea din meniul principal, în care ni se deschide o pagină cu diferite descrieri și cu categorisirea acestor soluții pe sectorul comercial, rezidențial, industrie sau soluții speciale cu mici descrieri pentru fiecare. Din nou avem acest scurt meniu care ni se deschide dacă ținem mouse-ul pe soluții, în care putem naviga pe aceste categorii direct fără să mai intrăm pe pagină. Tot în pagina aceasta mai jos avem o secțiune dedicată case study-urilor, adică o secțiune dedicată unor publicații în care se explică și se arată cu imagini, cu detalii despre serii, diferite aplicații în care s-au utilizat produsele noastre. De exemplu, aici un stadion din Moscova, dar sunt diferite case study-uri aici explicate și vă puteți da seama cum s-au utilizat produsele noastre propriu-zis în acea aplicație. Următoarea pagină este cea cu suport. Al treilea buton, în care găsim o secțiune de căutare în care putem introduce cuvinte cheie, nume de serie, cod complet, dar și mai jos secțiuni dedicate. Sebi, cred că nu se mai vede site-ul. Poți să dai share screen din nou? Da. Dau din nou acum. Se vede acum? Gata, se vede acum. Hai. Bun. Deci pagina de suport, în care avem secțiunea de căutare, în care putem introduce diferite cuvinte cheie legate de căutarea noastră, și mai jos secțiuni dedicate pentru descărcări, tot ce înseamnă descărcări, fișii tehnice, manuale, broșuri, catalog, tutoriale video pe care le putem vizualiza direct în pagină și partea de software și aplicații dedicate care se pot descărca direct în această secțiune. Tot așa, dacă facem hover sau ținem pe mouse-ul pe butonul de suport, ni se deschide din nou același meniu scurt,
din care putem trece direct în secțiunile care ne interesează, fără să intrăm pe pagină. Tot aici avem partea de secțiune liste prețuri, în care în viitor vor fi disponibile listele de prețuri pentru descărcare și o parte de contact sau suport comercial, dar și o parte de suport tehnic, care pot fi accesate de aici și o parte în care puteți intra direct în contact cu noi prin acest buton de contact care duce la principala pagină de contact, cea din dreapta sus a site-ului. Și aici puteți să vedeți acea secțiune de study case-uri de care am zis inițial, în care dacă dăm pe click pe aflați mai multe, putem citi tot articolul despre acea aplicație în sine. Mai departe este secțiunea de știri. Momentan aceasta este în lucru, dar avem aici o știre, chiar dacă este mai veche, ne putem da seama cum o să apară știrile. Vor fi în ordine cronologică, descrescătoare. Și aici veți putea găsi tot ceea ce înseamnă lansări de produse noi sau aplicații noi sau diferite produse care apar noi într-o anumită serie deja existentă. Mai departe avem secțiunea de târguri și evenimente și ea deschide posibilitatea de a vedea în ordine cronologică diferitele evenimente care sunt programate cu informații succinte aici, dar dacă dăm click pe acel plus, ni se deschide o mică fereastră în care găsim informații mai detaliate despre acel event, acel târg la care participăm noi sau alte filiale. Dar avem și un buton de website în care putem intra pe site-ul expozantului. Urmând ca apoi să avem ultimul buton din meniul acesta principal, dedicat secțiunii despre noi, în care găsiți multe informații despre ceea ce înseamnă Finder în lume, diferite descrieri, informații despre oameni din echipă, dispozitive produse total pe zi, articole în stoc. Dar avem și secțiuni cu istoria Finder, în care dacă dăm click pe butonul de aflați mai multe, ni se deschide tot așa o pagină în care putem găsi diferite timeline-uri din istoria Finder, începând cu 1954 până 2019, în care putem să vedem principalele lansări care au marcat acești ani. Sub secțiunea de istoria Finder găsim partea de descriere a companiei, care are și ea la rândul ei, dacă dăm click pe aflați mai multe, o pagină dedicată în care găsim o secțiune cu diferite filmulețe de prezentare a companiei Finder, dedicate pe categorii. Iar mai jos, în această secțiune de companie, găsim informații despre centrele de producție și logistică, despre filialele din toată lumea, cu adresa lor, și detalii despre locație pentru fiecare în parte. Mai jos, tot în această pagină, găsim secțiunea dedicată certificărilor pe care produsele noastre le au și această secțiune beneficiază de o imagine, de un site, de o pagină separată în care sunt enumerate toate aceste certificări cu descrierea lor și cu buton de descărcare pentru fiecare în parte. Iar mai jos este o secțiune dedicată mediului și eticii, cu o pagină separată și pentru ea. Tot în partea de sus, de control principal al paginii, să-i spunem așa, avem butonul din care putem selecta limba, respectiv țara în care este sau pentru care este dedicată versiunea site-ului. Aici, dacă dăm click pe această săgetuță, ni se deschide acest meniu scurt în care putem găsi toate variantele site-ului pentru aceste țări și o variantă worldwide în engleză.
Mai departe este secțiunea dedicată listei cu distribuitori, de unde să cumpăr, intitulată ea în acest site. Iar în această secțiune, toți cei interesați să găsească informații despre distribuitorii din anumite zone, din anumit oraș, din anumit județ, pot să introducă în această secțiune de căutare numele județului, numele orașului, iar în lista din stânga li se va enumera toți distribuitorii disponibili în acea regiune și în partea dreapta se pot vizualiza și grafic pe hartă, care este interactivă. Dar pe lângă aceasta avem și funcționalitate de localizare, care dacă îi permitem accesul browserului la locația noastră, ne poate localiza și să ne dea direct rezultatele pentru locația noastră, fără să mai scriem noi manual. Urmând să ajungem la partea de pagină de contact, în care găsim informații despre locația pe hartă a filialei noastre, cu numele de filială, stradă, diferite informații de contact, dar găsim și acele secțiuni de suport tehnic, respectiv comercial, în care dacă dăm click pe scrieți-ne, ni se deschide un formular de contact pe care dacă îl completăm va fi automat trimis persoanelor care se ocupă de suport comercial, respectiv tehnic. Dar pe lângă aceasta mai avem și un număr pe care se poate apela pentru informații. Tot în această pagină, la tabul de Finder în lume, găsim din nou informații despre toate filialele Finder din zona Europei sau zona globală, cu descriere și număr de telefon pentru fiecare în parte. Iar în partea dreaptă, ultimul buton în dreapta și unul dintre cele mai principale fiind cel de search, de căutare, prin care putem căuta tot ceea ce ne interesează în site. De data aceasta, pe lângă numărul sau codul seriei, putem scrie 18, putem scrie 18, 21, 31, dacă știm și continuarea codului sau codul complet și ne va duce direct la produsul respectiv. Dacă scriem 18, în acest caz am vrut să simplific faptul că ni se va afișa seria 18 ca și întreg și după aceea diferite produse din această serie, dacă dorim să mergem țintit pe anumite produse. Și putem vizualiza sub formă de listă, grilă și filtra după anumiți factori. Dar acum putem căuta și după cuvinte cheie, cum ar fi iluminat, în caz în care ni se afișează diferite produse sau serii dedicate acestui scop. Cam asta a fost pe scurt, foarte pe scurt, prezentarea noului site Finder. Și în continuare vom trece și la site-ul Yesly Live, care este și el nou pentru mulți dintre noi și oferă destule informații și un alt tip de experiență cu site-ul Finder. Dar înainte de aceasta vom trece succint în partea de prezentare a ceea ce înseamnă Yesly pentru cine nu cunoaște, ca să avem o imagine clară înainte să intrăm în site. Yesly este un sistem dezvoltat de Finder, Smart Home, un fel de automatizare pentru locuințele noastre. Un sistem gândit în primul rând să fie foarte simplu și foarte accesibil pentru oricine își dorește o astfel de automatizare a locuinței care trăiește și totodată o sporire a confortului locuinței sale. Este compus din diferite categorii de produse. Am pus aici câteva imagini cu produsele care fac parte de comutare, să zicem, care sunt în două forme diferite, montaj în aparataj sau montaj în doză. Avem relee multifuncționale cu până la 21 de funcții, ceea ce înseamnă că este foarte versatil, cu două contacte, două canale. Avem releu dedicat pentru store-uri sau jaluzele. Avem un dimmer și un dimmer pentru bandă LED. Pe lângă acestea avem și partea de
comandă care se realizează prin butoane clasice, wireless, fără baterii și fără reîncărcare, care comandă prin Bluetooth acest sistem. Pot fi cu 2 sau 4 canale, dar avem și un buton ultra portabil, Bion se numește, tot așa cu 2 sau 4 canale și el fără baterii, fără reîncărcare, cu acest aspect. Acesta îl putem folosi sau plasa pe diferite suprafețe din casa noastră, oriunde ne-am găsit. Pe lângă acestea avem partea de interfață care permite să introducem în sistemul nostru intrări de la diferiți senzori care nu sunt în familia IESLI, dar îi putem introduce în acest ecosistem și totodată să-i controlăm mult mai facil prin intermediul sistemului nostru IESLI. Avem și partea de amplificare de semnal. Aceste produse comunicăm prin Bluetooth. Uneori au nevoie și de amplificare de semnal în spații mai mari sau dacă sunt diferite obstacole în casă. Acestea sunt în două forme, montare în doză sau în formă de stick care se poate alimenta printr-o mufă USB. Pe lângă acestea avem partea de gateway, adică un produs central, să zicem, care se leagă prin rețeaua Wi-Fi a locuinței și astfel ne permite să accesăm tot sistemul remote de oriunde ne-am găsit din lume prin intermediul Wi-Fi-ului. Și partea de Bliss care mai nou se poate și ea integra în acest sistem și controla totodată. Așa cum am spus, acest sistem este simplu, scalabil și foarte accesibil pentru oricine își dorește acest tip de confort. El sporește confortul oferind diferite tipuri de control ale sarcinilor noastre, ale iluminatului, a diferitor lămpi care le folosim în casă, atât prin aceste butoane, cât și prin intermediul aplicației dedicate de control Finder IESLI, adică o aplicație pe smartphone prin care putem interacționa cu sistemul nostru foarte comod cu ajutorul telefonului nostru. Totodată avem și o aplicație dedicată pentru configurare, dedicată electricianilor care instalează acest sistem. Ambele aplicații sunt destul de user-friendly și nu pun în dificultate utilizatorul atunci când dorește să seteze sau să controleze acest sistem. Bineînțeles că ne-am gândit și la siguranță și toate aceste conexiuni și comunicări între produse și serverul nostru, toate sunt protejate printr-o securitate și o protecție pe 128 de biți, astfel încât nu trebuie să ne facem griji că cineva ar putea să se intercaleze în sistemul nostru sau să ne preia controlul componentelor noastre. Totodată, cu introducerea acestui gateway, s-a făcut posibilă și comandarea prin comenzi vocale, adică odată ce avem produse în casă de la producători, cum ar fi Google sau Amazon, prin produsele lor smart speakere, cum ar fi Google Home sau Amazon Alexa. Acestea pot să trimită comenzi vocale. Prin comenzi vocale se trimită comenzi către sistemul nostru IESLI, astfel având încă o modalitate și mai comodă de a controla acest sistem. Găsiți, bineînțeles, mult mai multe informații în acest site care este creat și dedicat acestui sistem în totalitate. Despre el vom discuta în continuare și vom începe tot așa cu partea de homepage, cu pagina principală, în care găsim câteva similitudini, adică avem și aici buton de selectare limbă țară, buton de contact, dar pe lângă acestea avem un meniu diferit, mai interactiv, mai ușor de accesat, în care găsim butoane pentru dispozitive, butoane pentru soluții sau ce putem face cu sistemul acesta, buton de descriere a companiei despre noi, un buton IESLI de homepage, adică oriunde ne găsim în acest site. Dacă vrem să ne întoarcem la pagina aceasta principală, dăm click pe acest IESLI și ne va duce înapoi. Un buton în care putem accesa din nou lista de distribuitori, care este similară cu ceea ce ați văzut deja pe site-ul nostru. Butonul de suport și o rubrică nouă
de întrebări și răspunsuri în cazul diferitelor produse sau aplicații sau situații în care se pot găsi utilizatorii acestui sistem. Dar avem și un easter egg sau o parte super interactivă a site-ului, care se accesează dând click aici pe începeți experiența și ni se deschide o secțiune în care, dacă avem un smartphone la îndemână, putem scana cu camera acest cod QR și să ni se deschidă o simulare a aplicației Finder Leslie pe telefonul nostru, iar pe ecran vom vedea o simulare a unui apartament cu diferite camere și astfel vom putea să simulăm comportamentul sistemului Leslie, să vedem ce beneficii ne oferă. Dacă nu avem smartphone la îndemână, putem accesa versiunea desktop pentru această simulare, care ne va duce în acest meniu. Aici deja am selectat partea de living și puteți să vedeți diferitele surse, un candelabru, o lampă și dând click pe aceste butoane, care sunt practic o simulare a interfeței grafice, putem să vedem cum se pornesc, se opresc acele surse de lumină. În alte camere, de exemplu, avem parte de jaluzele și așa mai departe. Deci o experiență foarte interactivă și utilă pentru cine este interesat de aceste produse. Mai departe, de-a lungul paginii sunt diferite articole cu explicare, cu detalii despre aplicațiile Finder Toolbox, Finder Leslie, despre diferitele produse care compun acest sistem, despre soluțiile care se pot dezvolta cu el. Iar mai jos avem partea de contact, în care avem două butoane de suport online, prin care vă veți fi direcționați la partea de tutoriale sau întrebări frecvente. Iar dacă răspunsul nu îl găsiți în aceste secțiuni, puteți să ne contactați folosind acest buton de contactați-ne. Mai jos, urmând să vedeți partea de căutare a distribuitorilor sau de localizare a lor. Și aici aveți buton de localizare și o secțiune de căutare în care puteți să scrieți direct locația sau orașul dumneavoastră pentru a găsi distribuitorii Finder oficial din acea locație. Mai departe vom dezbate această secțiune de dispozitive, care este prima din meniul principal de sus, în care, dacă veți intra, veți găsi informații detaliate cu imagini, cu aplicații pentru fiecare produs din familia Leslie în parte. În cadrul fiecarei secțiuni găsiți o parte de descărcare de documentație, o parte de achiziție sau un link către lista de distribuitori și butonul de asistență. Iar aici cu pictograme, principalele caracteristici ale produselor în parte. Avem apoi partea de soluții sau ce putem face, intitulată în acest site, unde găsim foarte frumos explicate și descrise diferitele soluții care se pot implementa folosind produsele Leslie, cu o scurtă descriere a lor aici în partea stângă și în partea dreaptă vi se enumără produsele de care aveți nevoie din familia Leslie pentru a stabili și a rezolva soluția respectivă. Mai departe avem secțiunea dedicată prezentării companiei despre noi, în care găsim din nou un timeline cu fiecare an, să zicem, de cotitură pentru Finder, în care s-au întâmplat diferite lucruri, s-au lansat produsele speciale, să zicem, pentru vremea respectivă, dar și o secțiune în care puteți găsi tot așa un timeline dedicat aplicațiilor sau produselor rezidențiale cu mici videouri de prezentare. După butonul de homepage, care am zis deja ce face, ne aduce de oriunde suntem pe această pagină principală. Acest buton se va afișa în fiecare pagină a site-ului. Găsim butonul dedicat listei de distribuitori sau de unde să cumpărați, denumit el aici,
în care ne se deschide similar site-ului Finder o secțiune în care putem căuta în acest search box locația noastră. De exemplu, aici am scris Cluj-Napoca ca și exemplu și ni se deschide numărul de distribuitori care este disponibil pentru locația respectivă și lista lor cu informațiile esențiale pentru a-i găsi atât pe hartă cât și telefonic. Mai departe avem partea de suport, unde găsim secțiuni dedicate pentru fiecare produs în parte, cu descărcări pentru documentații, partea de întrebări și răspunsuri legate de acel produs, partea de tutoriale video și butonul de contact. Acestea sunt valabile pentru toate produsele care sunt listate în această pagină. Urmând ca apoi să ajungem în partea de întrebări frecvente sau FAQ, unde și aici avem un search box, o casetă de text în care putem căuta după o anumită serie, ca să nu navigăm în toate întrebările și răspunsurile, și mai jos ni se afișează topicurile pentru seria căutată de noi, sau putem selecta prin aceste pictograme din acest slider. Mai departe avem partea de contact, în care găsim informații de localizare și contact a filialei noastre. Vă mulțumesc pentru toată atenția acordată. Îmi cer scuze dacă nu s-a văzut, nu s-a auzit bine. Cam acestea au fost, pe scurt, câteva informații destul de condensate și de scurte despre site-ul Finder, despre site-ul Finder Yesly. Bineînțeles că odată ce veți intra pe ele, veți găsi și pagini noi și pagini care nu am putut, din lipsă de timp, să le explicăm în această prezentare, dar eu cred că v-ați făcut și sper că v-ați făcut o imagine de ansamblu a funcționalităților pe care le oferă site-urile noastre.